Salut băieți și bine v-am găsit, astăzi suntem pe Rocket România Roleplay, un server care să aibă deschiderea pe 29/11/2025 și astăzi vom prezenta jobul electrician, să vedem ce trebuie să faci, cu cât ești plătit. Ai o economie de 50 de milioane de început, server e medium roleplay. Și hai să ajungem acolo să vedem. Ok, e o zonă interesantă unde au pus electrician la o fabrică. Hai să vedem aici. Să deschide și poarta. Hai că trebuie să-i dai una să deschidă. Bun, deci vii aici. Vorbești cu NPC-ul ăsta, Florin Stănescu. Vorbești cu el. Vreau să intru în tură. Văd că-ți dă o mașină. Și îți pune pe hartă un checkpoint, aparent, unde trebuie să ajungi. Hai să deschidem porțile. Da, o să trească să fie rezolvată chestia asta cu porțile. Checkpoint-urile nu sunt așa depărtate. Acum o să vedem cam cu cât se plătește. Se pare că avem mapping de Crăciun, e Moș Crăciun acolo sus. Pe serverul de Discord aveți acolo să votați dacă vreți să se țină mapping de Crăciun de când se deschide serverul sau dacă vreți să-l punem mai încolo și să-l deschidem fără mapping. Aici rămâne la decizia voastră. Hai că nu mai avem o milă și ajungem să vedem ce trebuie să facem exact. E o dubă normală, o dubă de electrician. E prima dată când fac și eu jobul, curios ce trebuie să faci mai exact. Să vedem câte ture avem de făcut până la final și cum. Bun, hai că acum ajungem. Dacă vă întrebați de moduri de grafică sau așa, am NB, doar atât. Am și reshade, dar n-am niciun presupus. Și străzi, am străzi de Europa sau US, nu știu exact. Bun, hai că acum ajungem frumos aici. Bun, acum am ajuns aici. Trebuie aparent să parcăm mașina mult mai aproape de stâlp. După care să zice să luăm scara, ne luăm frumos scara din dubă. O luăm frumos după, o montăm aici frumos la stâlp. O să fie adăugat până la deschidere și haine. Bun, ok, așa. Hai ne urcăm acum pe scară frumos. Bun, trebuie să legăm aici firele astea. Roșu cu roșu, albastru cu albastru, mov cu mov și verde cu verde. Ok. Hai să vedem acum așa, așa, așa. Perfect. Treia oară. Tac. Și acum putem coborî de pe scară. Demontăm scara. O punem în vehicul. Ai primit 178.000. Eu zic că e chiar ok, părerea mea, pentru un job de început. Normal că mai sunt alte joburi care 100% sunt plătite mult mai bine. Băi, și cam asta a fost jobul de electrician. Se câștigă destul de bine, 178.000. Există foarte multe alte joburi pe care o să le prezentăm. Deci, rămâneți acolo aproape. Salut, o zi frumos!